Răzvan a venit la prima oră la muncă, ceea ce înseamnă că a trebuit să mă trezesc și eu la cântatul cocoșilor. Am stabilit cu Dana că prioritatea viitoarei noastre gospodării este să aducem livada într-o formă decentă, așa că am început ziua inspectând pomii cu noul administrator. Am descoperit lucruri pe care pur și simplu nu le observasem. Crengi rupte, copaci bolnavi, o grămadă de pruni răzleți și multe mere putrezite. Prima etapă: curățenie și eliminarea pomilor bolnavi, atât de bolnavi încât doar tăierea lor poate salva restul livezii. L-am lăsat pe Răzvan să termine munca începută împreună și am plecat cu Dana la un fel de documentar. Hai să intrăm aici, e un pic noroi. Cum Păi nu puteai tu să aranjezi să nu plouă azi? Da, puteam, dar pentru noi care facem agricultură e o minune ploaia. A, deci tu te bucuri de ploaie acum? Eu mă bucur, da, eu mă bucur pentru că ploaia înseamnă viață, apa înseamnă viață, indiferent. Aici am încercat eu să fac un iaz, nu l-am finalizat încă. Da? Vreau să-mi fac și eu iaz. Bravo! Ăsta este... Aici s-a mai colmatat un pic, cam 1 metru. Așa. A venit după taluzuri, trebuie să vină în primăvară un excavator și să-i facem taluzurile. O să punem vegetație în jur, exact un iaz, exact cum îl găsim bălțile în natură. Și ce pui pe Nu pun absolut nimic. Se tasează natural, peștii au rolul de a face treaba lor să creeze... Adică tu acum umpli gaura asta cu apă și e gata iazul? Da, doar o tasez. Tasez pereții cu un compactor, pentru că sub ce vedem noi acum, stratul fertil are cam 1 metru, după aceea e pământ galben. Argilă, Ăla se tasează extraordinar. Așa e și la mine, ba chiar e mai lutos la mine. Asta vreau să zic, n-ai o problemă. Da, e destul de parte de gard. Deci nu e așa complicat să faci Nu este foarte complicat dacă vrei să faci lucruri naturale. Dar cu cât vrei să le faci mai, dacă îmi permiți comparația, ca în Dubai, cu atât poți să bagi mai mult decât ai băgat într-o casă. Aici a fost grajdul meu de cai, că am început prima dată cu cai. Acum ai cai? Nu-i mai am pentru că mi-au fost atât de dragi încât i-am dat unui prieten care se poate bucura de ei. Pentru că să nu știi am că eu mai vreau avut să-mi timp. iau cal, crezi că e o idee proastă? Nu poți să-ți iei doar unul, calul e un animal de tur. Doi vreau să-mi iau. Depinde ce vrei să faci cu ei. Ți-i călăresc. Da? Bravo, cât de des? Păi cel puțin 3 zile pe săptămână. Da? Bravo. Și ai călărit până acum? Îți place? E o pasiune? Da. Da, o să mergem la un prieten de-al meu bun care are cai, lipițan, și poți să-ți alegi de acolo 2 cai, fără niciun fel de problemă. Calul costă mai puțin decât întreținerea lui. Aici avem o moară mică pentru animale. Da? Da. În care facem furajul. Furaj totul natural, nu băgăm alte... Și cum faci? Iei porumbul călai? Îl iau de unde l-am, din silos, și-l macin și astea mănâncă furaj normal, nu-i bag altă... Adică e uruială homemade. Uruială homemade, după o rețetă normală, porumb grâu, floarea soarelui. Aici? Și eventual cai. Aici erau caii și acum avem altceva. Dacă vrei să intri, poți să intri. Da? Tot cu lumini, cu tot. Poți da mai încet? Poți să-l și închizi. Deci animalele mele nu stau decât cu muzică. Dar e foarte curat la ei. Păi este foarte curat, pentru că domnul care se ocupă de el are grijă să le facă curat, să le dea mâncare, să le dea apă. Vezi? Asta este nivelul, dacă vrei să faci graj de cai. Înalt, da? Da. Și atâta trebuie să fie, da? Calul e animal de turmă. Vine și să pupă cu vecinul lui și să împrietenesc. Și tu aici aveai 4 boxe sau erau 2 boxe și 2 pentru spălat? Nu, 4 boxe. 4 boxe. De cât timp ziceai că n-a mai plouat aici? Vă mulțumesc și vă invit la mine în fiecare săptămână, pentru că această ploaie pentru noi e o binecuvântare după 2 luni. Da? Și asta face parte din
partea negativă a agriculturii, că e industrie pe bani mulți în aer liber. Și atunci natura ne influențează într-un mod foarte important. Crezi că dacă ne luăm și noi 2 porci de ăștia, după aia mai tăiem vreodată? Bine, acum firea voastră de artist face un pic diferența între pragmatismul meu, că e un lanț trofic. Da, dacă Leu ar gândi că el nu trebuie să mănânce că arată bine gazela, atunci ar muri de foame, săracul. Bogdane, să știi că drumul acesta nu e foarte încurajator pentru niște oameni care vor să-și facă o fermă de-asta de familie. Natura întotdeauna ne pune în niște situații și ne pune în fața unor alegeri. Eu mi-am asumat chestia asta și sunt foarte fericit cu decizia mea. Uite-te la ăsta, mă! Știi de ce? I-a dat lapte, mă! Ia uite, mă! Da, mă, da, fiindcă mama lui primele 2 zile nu l-a acceptat. Și Neamitu a muls o oaie Și i-a dat lapte. și i-a dat lapte. Ăsta va fi pet. Ăsta va fi... Păi nu-l tai, normal că nu-l tai. Și acum Îl primește, da, dar încă el, instinctul lui, da? Oh! Da. Uite, fii atent cum vine. Uite, deci, Dragoș, vine după tine kilometri. Deci fii atent, uite. Vine după tine, nu mai are o problemă. Zi-mi și mie, între oaie și capră, dacă ar trebui să alegi, ce ai ține? Este mult mai ușor de ținut capra. E mai ușor? Da, este mai ușor de ținut și capra are avantajul că poate să-ți dea lapte mai mult decât o oaie. O oaie poate să-ți dea la 1 litru de lapte pe zi sau 1 litru jumate. Și când capra îți dă 3 jumate, 4 dacă e o capră hrănită. Ieri. Probabil că pentru noi varianta creșterii animalelor pentru carne tocmai a picat. Ne mai rămân însă laptele cu derivatele lui, lâna și ouăle. Până una alta avem însă animale neinvitate pe care, sincer să fiu, nici nu mi le doresc în curte. Plecă-mă de aici, plecă de aici! Hoț! Certă, Ken! Hoțu! Bă, dar eu de ce vă țin, mă, fraților? Că nu faceți nimic, nu păziți, nu nimic. Trebuie să urgentez împrejmuirea terenului pentru că altfel toți câinii vecinilor se vor aproviziona din curtea noastră. Fie din mâncarea câinilor noștri, fie din efectivul de găini și rații. Mă rog, efectivul viitor, pentru că încă nu există. Oprește puțin, te rog. Ai lucrat bine aici. Am vorbit cu un prieten, o să-mi aducă gardul. Da? Fac un gard din țeavă, pătrată de fapt, și plasă. Și aș vrea să ne apucăm de gard. Da. Am făcut o socoteală, m-am uitat pe plan, sunt cam undeva între 450 și 500 de metri liniari. Și aș vrea să te apuci de chestia asta, că e plin de animale, e plin de câini, e plin de rahați, îmi intră oamenii. Acum 2 zile au intrat unii la mine în curte. Cât estimezi că ți ia gardul ăsta? Undeva la 3 săptămâni, dar o să ne trebuiască un motoburghiu. Adică? Ceva, o fel de freză Așa. pe motor, care ne ajută să facem găurile mai repede. Ok. Trebuie să-ți arăt un pic care e hotarul. Aici e simplu, aici e pe gardul ăsta. Da, se vede gardul. Aici vine până așa. Exact ăsta. Exact, da. A fost cadastristul acum 2 zile. Bine că nu l-ai scos. De aici vine în sus. E un nuc acolo, urcăm și ți-l arăt. Nu știu cum faci aici. Trebuie să pui plasă normală, ondulată. Asta înseamnă că jos acolo o să avem tot gard din ăla de plasă tare și pe aici să vii cu ăla altul. Da. Iar de aici e simplu. Da. E linie dreaptă, o să vezi că e un gard vechi de plasă până în capăt. Unde dai de alt gard care vine așa drept, coboară în vâlcea,
Mergi pe marginea Coboară vâlcerei din nou până în în vale. față la stâlp. Problema e că trebuie să anulez eu tăierea pomilor. Păi nu anulezi, o amâni 2-3 săptămâni cât îți ia Sau în cel mai rău caz căutăm alt băiat. Eu aș avea pe cineva, dacă te-ar interesa. Dar e o problemă dacă amânăm 3 săptămâni, o lună? E cam târziu, deja trece timp. Deja. Adică? Vine primăvara, și bușește muncurul și nu poți să-i mai faci tăiere. Îi iei tot rodul. Za, ce faci, mă? Aha. Ia vezi când ai timp să vii puțin până la Dragoș aici. Avem o lucrare pentru tine. Ieși, mă! Ia uite-mă. Ieși! Hoțul, tată, hoțul. E plin de câini, băi, Răzvane. Trebuie să ne apucăm de gar neapărat. Salut! Trăiți? Dragoș, Cosmin. îmi pare bine. Cam câți pomi sunt, Răzvane? Fie vreo 300 cu tot cu peri? De 300. așa. Acum, frate, tu mi-a zis că ești bun. Da. Tundă ceva decent. Cam cât îți ia să tunzi toți pomii ăștia? În jur de o săptămână. Lucrezi singur sau în Da, echipă? singur. În momentan sunt singur acum, că colegii au și ei. E perioadă. Ce trebuie făcut mai exact? Să-i toaletezi? Da, tăiem lacuma, ajustăm brațul bătrân, lăsăm tineretul, Așa? Nu înțeleg nimic din ce zici, dar te cred. că până nu vedeți la fața locului, n-aveți de unde să pricepe. Adică, la ăsta, ce trebuie să tai? Explică-mi și mie. Scurtăm brațul. Ca să, mă rog, să nu vă deranjeze nici cu la tractor, nici la culei. Sau și l-am stropit cât mai jos să nu pierdeți multă soluție. Și se scurtează. Dar tu nu tai la nimereală acum. Nu! Păi așa pare, adică faci țac, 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 țac. Păi dacă asta mi-e meseria cu tu să tai. Eu scurtez acum. Tai la nimereală, nu tai, osul. Sigur știe ce face? Că nu-mi bag joc nici eu de munca mea, nici de banul omului. Uite, facem un pariu. Spune, Zi-mi cât... cam ce recoltă iau eu din livada asta? Fac 3 tone? faceți. Ori plus, ori minus. 3 tone. Cât îmi iei de pom? Eu sunt cu ziua. Nu, mi iei pe zi. Da. 150-200 Pe cu zi. mâncarea mea. Te apuci acum? Da, vezi că deja sunt pe ei. Nici nu mai am de ales acum, gata, te-ai apucat, îmi iei banii pe pomul ăsta. Azi, mâine sunt gata. Mi dai tu rutia, vezi, mă? Păi bine, atunci te apuci de treabă? Da, am plecat la deal. Păi de ce la deal? Începe de aici, de jos. Adică nu iei și tu așa într-o ordine? Era mai lesne ca să cobor decât să urc. A, bine, ia-o cum știi tu, Hai gata, să nu mă bag. arunc în el. Ce e a lui, a lui. Te jur, zici că faci la nimereală, pe cuvântul meu. Nu de fac. Dumnezeu. Bine, Și știu ce am de tuns, nu stau, știi, să calc gura. dacă scot mai mult de 3 tone, îi mai dau 25% din bani în toamnă. Cred totuși că știe ce face. Dar, e clar, asta e o artă care mă depășește complet. Roșu a zis 3 săptămâni pentru terminarea gardului, dar a socotit asta dacă lucrează singur. Hai. Hai că mai avem unul. Păi trebuie să plec, Dragoș. E 5. Mai avem unul. Mamă, pe e 5, e vineri astăzi.
Mă așteaptă băiatul cu mașina. Bine, hai că mă descurc. Sigur? Da. Ne vedem luni, da? Da, mersi, papa. Mai e beton făcut sau trebuie să fac eu? E făcut. E făcut? Da. L-aduc și pe ăla acum. Nu, lasă-l așa, auzi, trebuie să spăl betoniera după? Da, betoniera, roaba. Bine, hai, ne vedem luni. Să nu eu luați în nume de rău lui Răzvan, dar chiar am muncit săptămâna asta și promisesem deja că pleacă vineri, așa că n-am avut de ales, a trebuit să-l las să plece. Întrebarea e dacă mă descurc eu singur să pun stâlpul ăsta. Acu e acum. Roșu nu are încredere în mine, cu toată experiența mea de la visuri la cheie. Nu-i vine să plece. Este foarte simplu să faci găuri când ai o astfel de sculă. Am cumpărat-o special, a fost una din primele jucării pe care mi le-am luat aici la țară. Este foarte simplu să faci un astfel de gard, n-ai nevoie de școală, n-ai nevoie de îndemânare. Este această părere foarte des întâlnită că dacă nu ai școală de specialitate, nu ești în stare să faci lucruri în casă. Sunt foarte mulți oameni care habar n-au să schimbe un bec, nici atât să facă un gard. E floare la ureche. Important este să prindem stâlpul în beton, în așa fel încât plasa să vină exact la jumătatea stâlpului. De ce? Pentru că primul stâlp, cel din capăt, a fost pus în boloboc și plasa fiind tăiată drept, asta înseamnă că noi o să avem linia dată de fiecare plasă. A căzut un copac. Floare la ureche! Floare la ureche! Nu înțeleg de ce îl mai țin pe Răzvan angajat. Hai! Ma, e strâmb de jos? Dat afară, fixat în nou. Ai grijă ce-ți dorești, pentru că s-ar putea să ți se întâmple. Într-o seară ne-a sunat un vecin să ne arate purcelușii proaspăt fătați de scroafa lui. Din cei 13 purceluși, 2 muriseră imediat după fătare, iar altul era mic și subnutrit și se pare că nu putea să sugă de la maică-sa. Ne-am sfătuit cu veterinarul și am decis să-l luăm acasă și să-l hrănim, de fapt să o hrănim cu biberon. Și uite așa, încet, încet, lista noastră de animale de la fermă începe să se bifeze. Prima pe listă, purcelușa Betty. Nu cred! Doamne, cât de mic e! Doamne, cât de mic e!
Te-ai plictisit? Nu m-a plictisit, dar mă gândesc că o să facem de 2 ori același lucru. Mergem la mall? Rahat. Bă, Georgica, ai lăsat aici la intrarea în curte 2 mormane, unul de buturugi, rădăcinile alea pe care le-ai scos și încă un morman de moloz. Păi da, rugămintea e să vii să le muți. Cum în 2 săptămâni. Ia să vă dați, da? Dă-te, mă!